Tot în meniul de la Edit există o chestie care se numește Sky Replacement, care ține de partea de Landscape. E o funcție destul de smart, din ce știu eu, e una din funcțiile unde e integrat și AI-ul pe care îl dezvoltă Adobe pentru Photoshop, iar rezultatele sunt fantastice. Ce am făcut? Am ales o poză din Londra, mă duc la Edit, Mă duc la Sky Replacement și începem să ne jucăm cu ce avem noi aici. În primul rând putem să vedem că arată absolut genial, n-am nimic de zis. Deci, efectiv doar dând Sky Replacement în varianta default fără niciun fel de setări avem un rezultat excepțional. Avem mai multe variante de cer pe care le putem folosi. care sunt pf, perfecte. Ok, nu sunt toate ideale, unele sunt cam chicioase, clar, dar e de reținut că face o chestie foarte faină. Dacă vă uitați la clădirile din partea de sus, ce vedeți că se întâmplă? Se modifică tintul lor, se modifică tonurile, ca să se adapteze la varianta de culori pe care o are cerul. Exemplu, dacă punem cerul cu furtună, clădirile astea tind să fie mai reci. Putem să vedem aici. Acolo trebuie să fie St Paul's și dacă ne uităm aici, St Paul's își schimbă culoarea. Dar ce e de reținut este că în doi pași ușori tu poți să schimbi cerul, lucru care în trecut îți lua o grămadă de timp. Trebuie să faci o selecție bună trebuia apoi să o perfecționezi. În cazul nostru să îți intre macaralele și tot ce mai aveai tu pe acolo și într-un final să faci o îmbinare care să fie cât de cât credibilă. Iar acum, în varianta asta de Photoshop nou, rezultatele sunt aproape instantanee și de reținut de asemenea că sunt superioare unei părți mari din variantele pe care le-am fi făcut noi manual. Adică nu există discuție aici. Ok, nu e perfect, dar e 90% din ce aș numi perfect. Cu un pic de cizelare, că dacă vă uitați la Sky Replacement o să vedeți că mai avem opțiunea de Shift Edge, în care putem să ne jucăm și să alegem ce includem și ce excludem. Cumva similar cu ce am văzut la Select and Mask, avem opțiunea de Fade Edge și de aici cumva putem să integrăm exact elementele pe care ni le, ni le dorim. Sky Brightness e o funcție simplă și ridicolă, pe alocuri chicioasă, dar e o demonstrație foarte bună a faptului că Adobe ajunge să automatizeze niște funcții incredibil de puternice și cu rezultate mult superioare a ceea ce poate să facă un editor manual. În final i-am dat ok și putem să ne uităm la imaginea noastră cu cerul dinainte și cerul de după. N-am nimic de zis, arată aproape perfect. Și asta a fost Sky Replacement.